toate ne dorim să avem un ten cât mai frumos și cât mai luminos, așadar astăzi vă propun să facem 3 măști de față cu ingrediente ieftine și pe care le avem și în bucătăria fiecăreia. Așadar, prima mască este o mască energizantă și revigorantă, care o puteți folosi o dată pe săptămână. Ingredientul cheie este bicarbonatul de sodiu. În toate cele 3 măști va fi ingredientul principal. Deci, prima mască, avem bicarbonat de sodiu, o linguriță, o linguriță oțet de mere, o linguriță făină de ovăz, dacă nu aveți făină de ovăz, puteți râșni fulgi de ovăz, un albuș de ou și o linguriță de miere și mai avem ceva, un castravete pe care îl curățăm de coajă. Apoi, toate aceste ingrediente le vom introduce într-un mini blender. Aceasta este măscuța energizantă pe care o putem aplica seara pe față. O lăsăm timp de 15-20 de minute, clătim fața și a doua zi ne vom trezi foarte fresh. A doua mască pe care vă propun astăzi este o mască împotriva acneei. La fel simplu de pregătit în casă, cu ingredientul cheie de care v-am povestit și anume bicarbonatul de sodiu, care este antiseptic și luptă împotriva acnei. Așadar, avem nevoie de o lingură de bicarbonat de sodiu, 3 aspirine pe care le pisăm, o ceașcă de apă și o lingură de miere. Amestecăm toate ingredientele. Această mască împotriva acnei o putem folosi o dată pe săptămână, o lăsăm să acționeze 15-20 de minute pe față și apoi clătim. O altă mască foarte eficientă pentru față pe care vă propun este o mască exfoliantă din 3 ingrediente simple. Ovăz, avem nevoie de 2 linguri de făină de ovăz, bicarbonatul de sodiu, care este ingredientul cheie, o lingură și câteva linguri de apă, între 3-5 linguri de apă. Aș vrea să specific că ovăzul este un excelent exfoliant, deoarece îndepărtează celulele moarte fără să agreseze tenul. Aceasta este consistența acestei măști. Arată chiar drăguț, ca un piure de bebeluș. Arată ca piureul Sofiei, numai că are alte ingrediente. Așadar, bicarbonatul de sodiu curăță impuritățile și este un excelent exfoliant. Iar aceste 3 măști pe care vi le-am propus astăzi sunt excelente și testate de mine. Și vă invit și pe voi să le testați.